Am împărțit-o în două părți. Prima parte, câteva informații generale la cum se gestionează relația cu clienții. Iar a doua parte, voi da câteva exemple de tipuri de clienți întâlnite de către mine și de către colegii mei. Primul punct, ce înseamnă să-și gestioneze relația cu clienții? Eu, prin acest lucru, din experiență și din studii, înțeleg că în gestionarea relației cu clienții trebuie să existe schimb de informații. Asta înseamnă. Eu ofer informații unui client, clientul îmi oferă mie informații. Bineînțeles, informațiile trebuie să fie clare, strict pe ceea ce discutăm. Punctul numărul 2. Scopul gestionării relației cu clienții. Bineînțeles, scopul e de a încheia un deal. Iar ca să ajungem să încheiem dealul respectiv, trebuie să existe comunicarea. Punctul numărul 2. Cum să gestionez relația cu clienții. Eu îmi gestionez relația cu clienții prin comunicare, comunicare eficientă, prin schimburi de mail-uri, prin telefoane, întâlniri. La întâlniri, de obicei, eu merg, să zicem, și la cafea, la un business lunch, sunt e o atmosferă mult mai relaxată. Următorul punct. Ce avantaje și beneficii avem? Avantajul primul ar fi de a încheia deal-ul. Toată lumea urmărește acest lucru. Un alt avantaj ar fi încasarea facturilor restante. Din păcate, a ajuns un avantaj. Pentru că un client nemulțumit nu o să-ți plătească factura. Ca parte de vânzări, bineînțeles, mai odată comision pe care îl câștigi, vânzarea realizată. Clientul, bineînțeles, se mulțumit, poate să-ți prezinte lead-uri, alte proiecte, chiar și recomandări. Bineînțeles, recomandări scrise. Acum o să trec la punctul 2, din prezentare, la tipuri de clienți. Aici o să povestesc câteva tipuri pe care le-am întâlnit eu și colegii mei de-a lungul experienței. Tipul numărul 1 este clientul to outside the box. Un client pe care l-am întâlnit recent. De ce to outside the box? Nu avea niciun fel de treabă cu domeniul web. Știa ce vrea. Vrea un magazin online. Bineînțeles, stabilim întâlnire, mergem la întâlnire, sustragem cât mai multe informații, putem să-i facem o propunere și o prezentare. Am aflat că vrea și newsletter. Ulterior nu știa ce e. Îi facem propunerea. În ofertă, oferta noastră este structurată în prima fază. Prezentăm know-how-ul nostru. Ce știm să facem, ce putem oferi. După care vine structura site-ului. Detaliată, foarte detaliată. A treia parte a ofertei, prezentăm și tehnologiile pe care le-am folosit în dezvoltarea site-ului respectiv. De-am trimis oferta pe mail, am încercat inițial să obțin o întâlnire să o explic. Și propunerea de design, și oferta detaliată, să explic punct cu punct. N-a avut timp. După ce am trimis oferta, la o săptămână revin cu un telefon. Să cer un feedback, să vedem. A primit oferta, a înțeles-o. N-a înțeles. Bineînțeles. N-a avut timp de întâlnire, dar a avut timp de o convorbire telefonică de o oră, în care am încercat să explic ce înseamnă identitate vizuală. Director de companie. I-am explicat ce înseamnă identitate vizuală într-un sfert de oră. După aia am primit feedback, oferta nu este detaliată. De ce? Unde? Păi eu nu știu, nu văd ce conține pagina de produs. Simplu, scrie. Pagina de produs conține următoarele. Două puncte. Text, poze, preț, gândire produs. Nu, eu nu înțeleg. Haideți să stabilim o întâlnire, să vă explic detalii, vă desenez. Nu, că n-am timp de întâlnire. Bun. Mergem mai departe, a trecut preț. Probabil vă fi înțeles. Aici la newsletter asta ce vrea să zică? Păi n-am spus că vreți newsletter în site? Păi da. Păi de ce vreți dacă nu știți ce este? A,
păi da, mă gândeam că mi-a explicat. Am început, am explicat ce înseamnă newsletter. Tot n-a înțeles. Sau poate n-a vrut să înțeleagă. A trecut la următorul punct. De ce, ce beneficii are dacă i-am trecut tehnologiile în ofertă? Da, o întrebare grea. I-am zis beneficii. Până la urmă, ești informată și știi din ce se face site-ul, ce tehnologii sunt folosite ca să facem site-ul respectiv. Și dacă te întreabă cineva sau te duci la altă companie să-ți facă, să se ocupe de administrarea site-ului, poate ei nu au cum să-și dea seama în momentul în care se uită la site. Da, trebuie să știi și pe ce tehnologie este făcut. Corect, tu știi să le dai ca ai în ofertă. Nu, că mie nu trebuie, dacă n-am niciun beneficiu, n-ar rost să mi-l prezinti în ofertă. Le scoate, nicio problemă. Eu nu știu ce e la CSS. Mi-a luat un sfert de oră și am explicat ce înseamnă CSS. Sunt sigur că l-am înțeles. Altă întrebare ar fi fost, voiam modul de plată online. I-am explicat ce înseamnă modulul de plată online, că trebuie să-și contracteze ea o companie care se ocupă serviciu de genul ăsta. N-am înțeles. Trebuia să-i detaliez, să-i spun toate companiile care se ocupă cu module de plată online. I-am zis, facem și lucrul ăsta. Și trimisesem un mail cu cei mai importanți distribuitori de servicii de genul ăsta, dar tot n-am înțeles. Ajungem la partea de design. La design, ce părere aveți? Nu-mi place deloc. Păi la întâlnire mi-ați spus, vreau ca designul să fie între site-ul ăsta și site-ul ăsta, iar la meniu mi-a adus un produs fizic. Din produsul ăsta să am exact butonul ăsta. Așa se arată butoanele de la meniu. Așa le-am făcut. Și ce nu vă place la design? Păi butoanele astea sunt prea late. Păi termenile de la categorii sunt late. Le prescurtăm ca să fie mai scurt. Păi data pe butonul meu fizic pe care vi l-am arătat, erau scurte. Erau două propuneri de design, una care avea butoanele respective și una nu. Și am mers mai departe. Nu știu cum a renunțat la întrebarea respectivă. Da, deja nu mă gândeam. Am stat câteva secunde în timp ce vorbeam cu ea și merită să merg mai departe cu clientul ăsta sau nu. După care, persoana respectivă îmi spune că eu am mai încercat cu vreo două companii să fac site-ul. Nu mi-a mers deloc, tocmai pe aceleași motive, că nu sunt detaliate ofertele, că nu există transparență. Și i-am spus, te-am spus și tehnologiile pe care le folosesc ca să fie transparent totul. N-a vrut să înțeleagă. Și când am auzit că a spus că am încercat cu alte două companii, că nu, așa nu lucrăm. Nu, clar nu lucrăm, că nu vreau să am aceleași probleme. Mi-am retras oferta și am mers mai departe. Ați procedat altfel? Da. Cum? Noi renunțăm la un client în două situații. Doar două situații. Care? Când nu e dispus să plătească prețul pe care îl cerem, sau când nu ne-a achitat o factură pe care trebuia să o achite. Și ai fi acceptat un client pentru o anumită sumă. Depinde de sumă. Nici foarte mare. Nu pot să dau suma. Ai fi acceptat să stai să lucrezi 2-3 luni de zile pentru suma respectivă? Păi înseamnă că nu ți-ai calculat bine costurile în funcție de client. Păi nu. Clientul respectiv s-a devenit a fi în acest fel după ce s-a prezentat oferta. La început tot a fost ok. Am eu o idee. Ar mai fi varianta în care cum a spus și colegul meu, nu te enervezi și spui, în primul rând, nu te enervezi și spui că fiecare modificare conform a ceea ce dorește el de nenumărate ori, costă. Da, corect. A fost prezentat acest lucru. Nu era vorba de modificări, era vorba că nu înțelegea. Oră de agenție. Consultanță. Și dacă consultanță, în momentul care îi spui cât costă, se liniștește. Instant. Am avut și eu ocazie și am zis oameni care vrea să, la un moment dat, m-a întrebat cât costă. Și zice, vrea să apară pe, nu pe video, pe tot pe ceva, pe film, pe prima poziție, nu, dar era un, în engleză era un cuvânt, pe film. Și vrea să apară pe prima poziție și spunea, doamne, cam cât mă costă. Știi? Și am calculat cam pentru un cuvânt average și știu eu, care are 50.000 de pagini indexate, care e destul de între, știi? Am calculat aproximativ cât mă costă. Să scriu content, să iau link-uri externe, să tot. Deci am calculat tot buget pe cuvânt. Pe cuvânt, în funcție dimensiuni. Și după aia când am adunat, știi, și am făcut regula de 3 simple, am zis la vreo 2 milioane și ceva de euro, numai ca să îl duc pe el cu cuvântul ăla pe prima poziție, știi? A bine, estimat, efectiv, știi?
Deci, da, e bine să-i comunici prețul, știi? Da, într-adevăr, îi comunici prețul, dar mă, trebuie să știi să spui și refuzi un client. Nu neapărat în funcție de preț sau este prețul prea mare sau... Lasă-l pe el să te refuze pe tine mai degrabă. Păi, oricum ăla era următorul lucru pe care îl spuneți. Acum depinde și de modul în care abordezi clientul respectiv. Pentru că, așa cum zicea și Florin, e foarte important să-i oferi o soluție personalizată și s-ar putea ca el să nu aștepte, nu știu, o listă de lucruri foarte tehnice pe care tu poți să-i le faci pe site, ci să aștepte pur și simplu posibilitatea ta să răspunzi unor anumite nevoi ale lui, pe care s-ar putea el chiar să mă reconștientizeze. De exemplu, s-ar putea ca tu să-i poți demonstra că nu ai nevoie, cum era exemplu cu filmul, s-ar putea să nu ai fi nevoie să fie pe locul lui cu film. S-ar putea, de fapt, ca tu să-i demonstrezi că un prezentare... De acord, oricum, prezentarea și propunerea a fost detaliată. Iau ca o situație funny, nu neapărat ca o situație de fapt. Îți dai seama că în mai multe situații am început, asta e forma, dar la un moment dat chiar trebuie să zici și stop. Și cred că asta vrea să-l transmite și Alexandru, lucru care chiar e adevărat. Adică dacă simți totuși că nu ai, cum zicea și Florin, nu ai o punte de comunicare, nu înțelegi ce zici prin zici, de repetate feluri și în repetate moduri și te adaptezi la ce zice el și el e căpcăut și nici nu vrea și e și închis la minte și nu vrea să înțeleagă. Eu zic că e bine să-i strângi mâna și să-i zici și da, sunt sigur, sunt alții în piață care o să te servească. Eu cred în chestia asta. Trebuie să fie o cooperare între client și prestatar. Până la urmă, dacă nu există de ambele părți comunicare, practic proiectul se blochează și în alte interese. Probabil că ai văzut și are potențial. Avea potențial, era un lucru de tractar și cred că nu s-o dau demisia de 100 de ori în creiata când... De exemplu, eu pur și simplu i-am sugerat, ok, pe partea asta nu ești ok, nu știu ce, dar ce-ar fi să aloci un cerc mult mai mare pentru alte corect. M-am gândit la un moment dat, o să spun cu ce se ocupa, să ocupa cu becul compania respectivă. Cum ar fi să-i ceri o ofertă, să-i spun, dar vreau și 1000 de becuri, dar vreau să-mi spuneți firmele care fac falimentul, tot filamentul, dar toate, cât vid există în bec, de câte tipuri sunt becurile, de câte tipuri sunt fasole, dar vreau să-mi și pe toate. Și după aceea să-mi le explicați. Ăsta de ce este din aluminiu, ăsta de ce este din, nu știu, plumb, da. Din ce da. Să mai fac becurile, că nu mă obice. Și ajungeam să facem un schimb și o să își dădea așa seama că nu se poate lucra așa, nu se poate colabora așa. Dar că nu mi-ar fi vândut becurile, m-ar fi refuzat, ar fi că sunt nebun și ar fi mers mai departe. Eu cred că depinde de cantitate. Nu neapărat. Dacă vrei să iei 10 containere cu becuri, cred că te ceva sau așa. O făceam să fie 2 săptămâni cu mine. Dacă îți vindea 10 containere... De 10.000 de becuri. Și eu nu cumpăram nimic. Dar 2 săptămâni investeam. Să-mi facă prezentări și așa mai departe. Așa ar fi trebuit să fac și eu, nu? Corect. A venit tipul ăla de la e-target. Știu, corect. Da, eu am pus și din punctul meu de vedere dacă aș fi eu clientul pentru el. Bun, o să merg mai departe la următorul caz. Clientul care nu știe ce vrea.
Da. Asta e chiar bun. Da. Clientul care nu știe ce vrea, am investit extraordinar de mult timp în el. A venit el cu specificații. 30-40 de rânduri de specificații. Toate neclare. Povești. Azi ne pot să răspund. Am zis, ok, cu specificațiile astea clar nu o să putem să oferim niciun fel de estimare. Îl invităm la o discuție, unde sunt chestii, lucruri între tehnice. Chemăm pe cineva din departamentul tehnic să asiste, ca să vă monitorizăm. L-am invitat la o întâlnire, am venit la birou. A durat vreo 4 ore întâlnire. Din 30 ceva de puncte am apucat să lămurim 3. Maxim 4 la cum așa. De ce? I-am explicat respectivului, suntem la o întâlnire, sunt colegii mei de la tehnic, nu pot să-i rețin foarte mult, că schimb cât mai la obiect. Ok. Începeam să povestească, da, uite aici cu partea asta site-ului care să fie de turism. Vreau să fie așa, dar să-ți povestesc o chestie. Am văzut acum cu research-ul care l-a făcut de 6 luni de zile pentru site-ul ăsta, am văzut că dacă ții bilet din București până în Milano, bilet de avion, și după aia vrei din Milano să duci în New York, economisești vreo 300 de euro decât dacă ai luat din București direct până în New York. Tare, nu? Hai să revenim la subiect. A revenit la subiect. După încă un copt, îmi explica el, hai să-ți arăt ce hotel tare avem. Fii atent, dă pe Google, caută pe ăla, să vezi ce insulă am văzut eu, 15 dolari camera. Și cât costă de unul acolo? 3.000 de dolari. Da. Vrei să promovezi lucrurile astea? Da. Revenim la subiect. Și așa am ținut-o prin povești, nu spunea trei cuvinte, povestea alte 20, povești, efectiv. Am reușit până la urmă să punem și dăm o estimare mare. Am aflat că discutase cu 101 companii de web development din toată țara. A trimis mail la 101, a specificat clar. A stat 3 de zile să le caute, a trimis același mail la toate. Au răspuns vreo 60, mi-au dat estimări vreo 30, vreo 20 le-ai eliminat din start. Prea puțin și prea mult. A ajuns acolo, i-am dat și noi o marjă de preț, că nu pot să dau un preț fix, nu stabilim tot cum facem un wireframe, un rog. Clar? I-am dat o marjă de preț, a ales să colaboreze cu noi. Noi, hai să obținem alte informații ca să trebuie în contract. Am sustras câte informații am putut, tot nu clarificasem totul, dar am zis, ne clarificăm de parcurs, până la urmă dezvoltăm, că iarăși, că e așa sau așa. Așa. Semnăm contractul, dăm drumul la treabă, facem exact cum a spus el, iar am pas cu pas. Deja parcă lucra la noi. Venea destul de des. Mă suna. Să-ți faci la birou ce faceți pe la birou? Da. Păi multe. Am stat, am îndurat întâlnirile 3-4 ore. Din punctul nostru de vedere și din punctul lui de vedere pe fiecare modul, site-ul este spus în prea. Doar că viziunea lui probabil că s-a schimbat, îl vede la 50%. Și aici o să revin la un subiect pe care l-am prezentat în prima parte. Am pierdut un beneficiu de a casa factura finală. Toate că n-a fost mulțumit, feedback-ul, întâlniri, comunicare, chiar mai mult decât trebuia. Am ajuns să nu obțin mai întâlnit pentru că din punctul de vedere site-ul nu e gata, dar conform specificațiilor și conform muncinau și site-ul este gata. Și în momentul de față tot stăm după banii respectivi. Voi cum ați fi procedat în situația asta? Cum? Cred că n-am prins, chiar vreau să dau o răspunsă aici. Jumătate. Păi nu, e o liberație. Da. Corect, sunt de acord, dar eu am depus munca pentru cealaltă parte de 50%. Știi care e problema pe care o ai? Că nu ai stabilit foarte clar de la început. Chiar mai devreme ai spus că facem ceva și alegi tu între. Da, și s-au ales. În scris s-au ales. Să faci așa, așa sau așa. Da, dar dacă, de exemplu, pui un preț la început și mai vedem noi pe parcurs, o să vezi că o să investești de 3 ori mai mult timp decât ți-ai propus în proiectul respectiv și la sfârșit o să ajungi exact cu chestia asta. Că ajungi, tu zici că ai făcut 100%, el crede, e 30%, eu vreau altceva. Din cauza asta e foarte important contractul și cât de mult. Da, corect.
Doar că la început. Sau inclus în prețul contractului, au fost incluse și ședințele de consultanță. Suplimentare. N-au fost incluse. S-a pus problema și așa, dar nu e atât de simplu. De ce? Nu, tocmai, realitatea nu este așa. Clientul nostru... La 50% aia care mai aveai de recuperat, mai multe deținea el, la 50% pe care ți-a dat. Nu, sunt egale de ținut. El a vrut banii pe care a dat. Dar stai puțin, dacă aveai contract, de ce n-ai făcut o notificare de plată? S-au făcut și notificări. Următorul pas, pui notificarea de plată, o trimiți la instanță? Asta a fost lucrurile care au făcut. S-au recuperat banii? În cazul ăsta, înseamnă că nu-i trebuie proiectul, deci nu ar trebui să vă mai bateți la cap cu el. Măi, nu trebuie proiectul, dar el e obligat să plătească. Da, mă gândesc că nu-i trebuie proiectul. A investit 6 luni de zile în research, 3 luni de zile să caut o companie care să colaboreze și lui nu-i trebuie proiectul. Păi pierzi 9 luni pentru un singur proiect și face un research, că l-am văzut că știa hotelul cu insulă pe care nu cred că am auzit, o mare parte dintre noi. Da. Nu îmi contează dacă trebuie proiectul sau nu. De unde își scot unii oameni bani, sincer vorbind? Dacă un client are timp să stea cu mine 24 din 24, scrie mail-uri noaptea, vine non-stop, stă cu tine, păi da, unde îți faci tu bani? Ești Bill Gates și vrei să terorizezi pe ăștia de la agenții din astea ori? Sincer, nu se justifică într-un fel, pentru că el stă mai mult de o jumătate de oră cu tine, dacă într-o jumătate de oră nu poți să sintetizezi tot ce am vrei să spui. Sincer, da, stai ore întregi, ai stat o dată, a doua oară are putere, scuze-mă. Da, e varianta care au cunosc din partea unui patron de-al meu, fost patron, în care veneai, prezentai proiectul, îți fura ideea și se ducea la colegul care îi face cu 1000 de euro și tu îi faci cu 5000 de euro. Corect, sunt cazuri de genul ăsta. Și te pune să muncești foarte mult, vi se prezinți totul, în care știu că eram de față, în care spunea, hai că mai chemăm pe 1-2, le furăm ideea și îl punem pe al nostru să facă. Corect. Următorul caz o să implice o situație de genul ăsta. În acest timp pot să vă întâlnim foarte multe cazuri în care tu poți să comunici ce ești aici. Adică poți estimate, dar nu poți comunica. Corect. Următorul caz o să am un caz excelent pe asta. TVA-ul s-a îmbursat de la sfârșit de aia. TVA-ul era n-ai firmă, nu? Poftim? Tu n-ai firmă, cum? Nu, e niciun următor. Ai cumva, nu mai plătești TVA-ul. Deci tu cumperi numele tău. Dai prezumul, ți-ai încasat banii de la început. Corect. Dacă el lucrează, sănătate, se ducă la alții. Eu am o teoria cu de asta. Astfel de clienți vine să-i trimit la concurență. Pentru că ține concurența ocupată. De acord. Da. Păi și mai e valabil o chestie aia? Mai știi? Dar și puțin arat așa? Da, adică în sensul că... Depinde dacă îți faci când... Da, și e... Când plătești la impozit. Da, laptop nu e valabil, nu e valabil la... Era surprinzător de bine informat. Benzină, nu știu să... Cheltuielul cu mașina, până la sfârșitul anului. Când n-aveți, de exemplu. Corect. Bine, când sunt domeniul cunoscut, eu cam știu despre ce mă bă. Când am ales, am ales acea firmă, doar ea schimbă designul, mi-a dat a făcut o preferință la un site care există în piață, l-am ales acel modul, deoarece ieșea bine în căutările SEO, deci nu reclamele de 5 SEO. Acea platformă era făcută și pentru SEO. Aceasta am ales, restul, ce mi-a dat mie să mai fac, am pe cine să pun și fac de acel lucru. Am mai ales ceva mai... Modificări, e ok, poți să fii 6 de zile, care să facă ceva de vorbire, și nu de vizitatea. Da, felicitări. Clientul era foarte informat, adică el a ajuns la un moment dat și mi-a spus că caruselul ăsta nu-l vreau în fel, îl vreau în jara.
surprinzător, știa, deci era informat, tocmai research-ul pe care l-a făcut să fie foarte informat și părea că știe ce vrea, el avea ideea, dar nu știa cum să o prezinte tehnic, se informa și dar nu știa cum spune. Bun, cam atât la cazul acesta, o să trecem la următorul. Clientul care știe ce vrea, dar nu știe să-ți comunice acest lucru. Sau nu vrea să comunice. Este un client cu care mai am o întâlnire recent. Sunt câteva luni. A venit la mine și mi-a spus. Vrea un site ca ăsta și ca ăsta, o combinație între ele, dar nu așa complicat. Ok, e vorba de un portal. Nu așa complicat. Hai să detaliem puțin nu așa complicat ăla, să vedem ce înseamnă că nu este atât de complicat. Păi nu, scrie ceva mai simplu. Bun, ceva mai simplu. Ce înțelegi prin mai simplu? Ai niște specificații tehnici, le-am, dar nu pot să ți le dau. Bun, și vrei o estimare de preț. Da, pe mai cerul la alte două, trei companii. Felicitări și le-ai primit. Lucrează la asta acum. Bravo. Da, corect. Am zis că nu, nu avem cum, clar, nu avem cum să dăm o estimare, am încercat să sustragem mai multe informații de rele și am dat o marjă. O marjă minim și o marjă mare. Destul de mare marja. Până la urmă nu aveam nici detalii. L-am lăsat în pace două săptămâni, a zis că e mult. Se gândea la jumătate din marja mea minimă. Că acolo ar fi bugetul lui, dar nici el nu știe exact ce vrea. După două săptămâni mă sună că a primit și ofertă la celelalte companii și a refuzat să lucreze cu ele. Ori ar fi fost marjele prea mari, ori și-a dat seama că ăia, de fapt, nu știu ce vrea el și au dat o estimare așa, hai să o arunc și eu, că na, poate merge. Și am ajuns la discuții cu el, hai să ne vedem să punem la punct specificațiile. Păi, le faceți voi, nu? Da, contracost. Bineînțeles. De ce contracost? Păi, eu îți fac ție specificațiile, îți le dau. Îți dau un site gândit de la zero, pe hârtie, tu te duci și îl faci cu altul. Nu, că nu fac eu așa ceva. N-am n-o să știu. Consultanța am estimat, costă atât. Aole, așa mult. Zic, bine, pot să-ți fac, dacă îți fac consultanța, spun proiectul pe hârtie, pot să-ți fac un mic discount la că faci proiectul cu mine. Na, până la urmă eu ți-am făcut și specificațiile, bine ai plătit. Da, ok. Eu am niște specificații, aveam niște specificații, nu le mai găsesc. Știi că ți-am spus ție la prima întâlnire de ele. Zic, bun, dacă le găsești, uite, scăpăm de un cost. Nu mai plătești costul de consultant. S-a dus și a căutat specificațiile. Ulterior îi spusese, dacă vrei să mergem mai departe, te asignezi un project manager, care se ocupe strict de proiectul tău, să fie single point of contact. Ok, minunat pentru el. După două săptămâni vine la întâlnire, mi-am luat eu project manager. Va veni la întâlnire cu o domniță, iar este project managerul meu. Bun, haideți să discutăm. Ce știți despre proiectul ăsta, despre ce vrea domnul să facă? Păi, vrea să facă un portal. Și atât? Da, păi urmează să-l detaliem. Zic, păi m-am gândit că veniți cu eu deja detaliat, că m-a sunat acum o săptămână ceva care project manager, punea că project manager deja lucrează la structură, la cum se arată, la wireframe. Nu, n-a făcut acest lucru. Probabil că în momentul de față încă lucrează la acest lucru. A mai trecut vreo lună. Cam așa. Și așteptăm. Aici n-am niciun feedback. Se termină aici și așteptăm specificații. Voi ați fi procedat altfel? Nu. Ai văzut vreodată sau întrebarea mea este cam câte proiecte caide de stat? Foarte puține. Care a zis, ok. Da. Da. Chiar unul recent. Da. Super recent. Da, mai a fost unul de la un bineînțeles, în prețul proiectului. Pe lângă proiectul ăsta o să ai și partea asta. Noi nu ne apucăm de treabă până nu știm exact. Dacă vine vorba de un proiect mai complex, până nu știm exact ce avem de făcut, nu pornim niciun contract. Da, corect. Require specification. Se plătește înainte. I-ai dat un preț pe oră la început. Și a ales să lucreze cu tine sau i-ai dat o marjă între... O marjă. O marjă pentru destul de mare. Pentru că dacă ai dat un preț pe oră, s-ar putea unul să fi... să aleagă mai repede dacă lucrează cu tine sau nu. El, în mod de față, deja a ales să lucreze cu mine. A și confirmat acest lucru. Este clar, nu mai cu celelalte companii care am vorbit, n-ar vrea să mai discut, n-ar vrea să nici să povestesc despre ele.
lucrez cu tine. Doar că eu, dându-i lui doar o marjă de preț, am explicat. Este o marjă. Că să pune la până. Poate să fie chiar mai mic. Depinde de ce specificații dai tu. Și a doua chestiune e una de percepție, pe care am văzut-o că merge la destul de mulți clienți. Și anume, consultanța costă, dar este gratuită dacă faci tot proiectul cu mine și se scade la sfârșit. Corect. Și atunci, am propus și noi lucrul ăsta. E altceva, adică e o chestie de percepție. Tot atâta plătește, dar are impresia că primește ceva gratuit. Corect. Corect, de acord. Mulțumesc. Bun, o să trecem la următorul caz. Clientul dificil. Două mai sunt. Ăsta și roșu. Clientul dificil. Clientul dificil e atot cunoscător, el știe tot. Și-a făcut singur site-ul în Corel, într-o săptămână. A studiat și l-a și făcut. Am ajuns la clientul respectiv, a fost contactat acum un an de zile de un coleg de-al meu. I-a făcut o ofertă, nu este vorba de un site complex, este un site simplu. I-a făcut o ofertă prea scump, mult prea scump. Zic, ok, astea sunt prețurile din piață. Nu, că mi-l fac singur, cum mi l-am făcut și până acum. Vine a doua oară la întâlnire, contactează o colegă de-a mea, care, surprinzător, nu era pe în departamentul de vânzări, dar ok, hai să dau și un mail de astăzi. A trimis mail, i-a răspuns respectiv. Da, aș fi interesant. Ce propunere aveți? Haideți să-l chemăm la o întâlnire, îl chemăm la întâlnire la birou. Da, el plătea și PPC, aici am și câteva de PPC de spus. A venit la întâlnire, am asistat și eu. Eu, domnule, site-ul ăsta pe care l-am acum, e făcut de mine. L-am făcut în Corel, merge bine, sunt mulțumit de el. Dar parcă s-a învechit. Ok, plătesc și AdWords eu. Am bani băgați în AdWords. Nu mai știu exact care era bugetul lui. Oricum, el avea, mi-a arătat o expresie cheie pentru care plătea în AdWords. Fix denumirea concurenței lui. Deci el și-a selectat să plătească bani pentru o expresie cheie care era fix denumirea unei concurențe. Zic, ok, felicitări. Clar, deci dacă eu caut concurența lui, caut direct client respectiv pe Google, probabil că nu știu site-ul. Și normal că dacă dau search pe Google, îl văd pe el intru, nu intru pe altul care plătește AdWords. Bun, să mergem mai departe. El, că, da, trebuie să faceți o propunere, că dacă nu văd ceva grafic ce puteți să-mi faceți, nu merg mai departe. Zic, ok. Din site-ul actual, ce ar vrea să mai păstrați? Ca elemente grafice. Păi, uite, avem un porcușor. Porcușorul ăsta vreau să-l păstrez. Bine. De ce? Păi făcut de mine, era un porcușor cu pot de câine și căpuțe de câine și cu zâmbetul până la urechi. Zic, bine, dar... Ok, păstrăm, dar de ce porc? Că tu faci pizza. Păi da, dar omul când se gândește la porc, se gândește la mâncare. Duce mintea direct la mâncare. Deci, mâncare, pizza, da. Nu, ok. Fie clientul mulțumit, îi păstrăm porcușor. Îi facem oferta, îi facem propunerea grafică, îi trimite oferta pe mail, prima reacție, prea scump. Frumos designul, dar prea scump. Da, acum, până la urmă, ăsta e site-ul, o să fie conform ultimilor tendințe, o să fie SEO-friendly, că tu ți-ai avut în Corel, avea erori, linkuri greșite, și așa mai departe. Dar, până la urmă, am ajuns la semnarea contractului. Hai să-mi iau lima, zic, hai că-mi fac un site profi de la asta, mi fac o firmă, nu mă la fac singur. Semnăm contractul. Domnule, eu nu vreau să puneți develop byte pe site-ul meu. Zic, de ce? Păi mie nu-mi dă nimeni nimic, de ce să vă dau vouă? Că voi puteți câștigați clienți din linkul ăla. Și cu mie nu-mi dă nimeni nimic, nici eu nu dau nimic la nimeni. Bine. Am zis atunci, hai să nu mai continuăm cu el, dar până la urmă am continuat. Am început dezvoltarea site-ului. După 3 zile primește colega la telefon. Ea se ambiționează să-l termine, să ia toți banii de la el, să termine site-ul, să-l pună online, să-l vadă pe omul mulțumit. După 2 zile primește telefon. Am vorbit cu niște prieteni de-ai mei și mi-au spus că îl făceam la jumătate de preț. Deja nu mai urăsc site-ul ăsta. Nici nu mai vreau să-l văd. Deja e prea scump. Deja el nu mai suporta site-ul. Colega mea a ignorat puțin spusele lui și a mers mai departe, s-a dezvoltat site-ul, s-a finalizat. La finalizare, l-am sunat și am zis, e gata site-ul, ne trebuie conținut. A, păi nu-l umpleți voi? Păi dăm cu ce vrei să țin, vrei să-ți scriu eu ție conținutul despre domeniul tău. A, bine, pun la dispoziție conținutul. Mai stau o săptămână după conținutul lui.
Și a venit problema de pus online și de luat diferența de bani. A, eu vă plătesc când vreau. Nu când vreți voi. Păi gata, site-ul nu-l vrei? Ba, nu vreau. Dar vă plătesc când vreau eu. L-am mai lăsat puțin în pace. Că el are plăți de făcut, are salarii de dat, ce puse să se vaite. L-am mai așteptat încă o săptămână, ne-a sunat, haide să vă dau bani, dar veniți voi la mine, pe teritoriul meu, să luați banii. Zic, ok. Na, să zice colega mea, să ia banii de la el. Că m-ați manipulat. M-ai manipulat cu feminitatea ta. M-ai făcut să semnez contractul ăsta. Să plătesc un site prea scump, că îmi făceau prietenii mei la jumătate de preț. Colega mea l-a ignorat, i-a arătat frumos cum se folosește CMS-ul. A reușit să ia banii de la el, cu greu, îi ținea strâns în mână, mi-a și povestit, îi ținea strâns, ai să nu vrea să dea drumul și nu era o sumă mare, era un site simplu de prezentare. Am luat banii de la el, am plecat fericit, ne-am gândit și noi pentru un site de prezentare, am stat o lună de zile și cam asta a fost. Voi ați fi reacționat altfel, aveți alte păreri? Întrebări? N-avem, mergem la următorul client. Un client pe placul tuturor, clientul ideal. Da, eu am client, am 2, 3, câtva, oricum, puțin, client ideal. O să dau exemplu un client ideal, de fapt, de obicei, clienții ideal vin din piața caldă. Piața caldă a fiecărui om care lucrează în vânzări, știe, eu o cunosc, ăla are credere în mine, indiferent de ce serviciu i-aș oferi. Vreau să vorbesc de un client care a obținut tot ce se putea obține de la el. Pe lângă că au obținut contractul să-i fac site-ul, cu toate că nu i-a schimbat design-ul, că vrea să păstreze design-ul. Scuze că te întreb, asta e varianta bună, nu? Adică... Păi să termin cu ceva bun, că am uitat asta, asta e zic, măcar că asta ne ține optimiști, știi? Există și deja. Da, există și deja. Sunt mai rar, dar există. Și am ajuns, m-am întâlnit cu el, am o propunere pentru tine, să-ți facem site-ul, să-l optimizăm. I-am vândut și SEO fără discuții, nici nu m-a interesat. Mi-am explicat, în mare, a zis, nu vreau să-mi explici în detaliu punct cu punct. Ține-mi mare ce îmi face SEO, ce beneficii pot să am și îl facem. S-a semnat contractul fără probleme. Beneficii peste beneficii, plăți de făcut de la timp. Nu doar atât. La clientul ăsta mai vine și următorul proiect. Vreau să fac un proiect web. O chestie internă în companie, s-a făcut fără probleme. Fără discuții legate de preț, fără discuții legate de nu e bine așa, eu vreau așa. I-am zis, e bine așa, așa trebuie făcut. Și așa l-a făcut. De la acest client, pe lângă proiecte de la el, au mai venit și alți clienți. Am și zis, lucrați cu Alex? Treabă bună. Au venit și au lucrat cu mine fără niciun fel de probleme. Cu unii erau mai complicați, se duceau spre partea dificilă. Dar i-am reușit și pe respectivii. De la acest client am mai reușit, m-a sunat el într-o zi, să-mi spună, am semnat contractul cu clientul respectiv, o companie extrem de mare, era distribuitor, îi zic felicitări, nu pot decât să mă bucur, după aia văd în site că adaugă la clienți, la portofoliu clientul respectiv și pune o descriere de text și imagini cu un scroll de vreo 3 minute. Scroll. Atunci m-am gândit, eu zic, păi, da, nu citește nimeni. Nu se uită nimeni. Datele de contact pe clientul respectiv erau jos de tot. El își făcuse deja divizie internă pentru a promova produsul respectiv. Chiar să-ți fac un site. L-am sunat și atât, să-ți fac un site. Ok. Trimite o propunere. I-am făcut o propunere grafică, i-am făcut o propunere tehnică și o propunere financiară. În jumătate de oră după ce i-am trimis propunerea, primesc telefon de la șefa care se ocupa de departamentul respectiv, să ne vedem semnăm contractul pentru site. Deci, asta e cazul fericit, clientul ideal, mai există, sunt cei mai rari, dar... Nu. nu sunt români, dar probabil tocmai de-aia intră în categoria de client ideal. Cam atât, întrebări? Păreri?